Și acum omul care mută în ori, șapte povestiri, de Radu Paraschivescu, lansăm deja un bestseller al editurii Humanitas, vă pot spune dumneavoastră în premieră, este cea mai vândută carte a editurii Humanitas până acum, probabil că așa va rămâne. Vorbim alături de Radu Paraschivescu despre noul volum de povestiri cu Cătălin Strivea și Răzvan Exarhu. Înțelegerea din spatele standului a fost că Cătălin Strivea va lua primul microfonul.